Să nu fiți ca fățarnicii, pentru că ei își smolesc fețele lor ca să arate oamenilor că postesc. Adevărat vă spun vouă că și iau plata lor. Frați credincioși, duminica de astăzi este numită Duminica Izgonirii lui Adam din Rai și este duminica lăsării sec de brânză și începutul postului mare. Și aș vrea să mă îngăduiți ca în această duminică să facem un excurs în ceea ce înseamnă istoria mântuirii noastre. Și să înțelegem de ce se numește Duminica Izgonirii lui Adam din Rai, dar mai ales să înțelegem de ce ar trebui noi, cei de astăzi, să lucrăm taina postului și să ne folosim din aceasta pentru a nu trece acest timp fără folos, ci pentru a câștiga ceva pentru mântuirea noastră. Pentru că altfel suntem ca cei care, spune un trupitor acestui text, ca cei care aruncă sămânța pe marginea drumului și care nu se folosesc nimic din ea. Așa cum, din păcate, din multe cuvinte sau înțelesuri ale tainei vieții noastre, nu luăm nimic folositor. Nu primim ceva care să ne hrănească și care să ne dea un sens. De aceea, aș vrea să ne îndemnuim să fac acest excurs, pentru că este necesar. Chiar dacă trăim într-un veac în care suntem în mijlocul unui progres și a unei modernități care ne face să uităm cine suntem, de fapt, ne face să uităm care este taina vieții noastre, o privim cu foarte mare superficialitate. Suntem îngrijorați mai ales de ceea ce ține de suprafața vieții noastre, dar ceea ce este adâncime, ceea ce este mai ales dat inimii de la Dumnezeu, adică sufletul nostru, este trecut cel mai adesea într-o indiferență totală, ca și cum nu ar exista. Ne trăim în viața doar pentru ceea ce mâncăm, bem, doar pentru ceea ce ne îmbracă, doar pentru ceea ce ține de lumea aceasta și ignorăm foarte des ceea ce de fapt este esențial pentru noi. Pentru că înțelegerea Apostolului pornește de aici, de la a înțelege ce înseamnă viața. Altfel, el rămâne un regim sau, eu știu, schimbarea unui obicei. Rămâne doar întâlnirea unei tradiții, fără să meargă în adânc, acolo unde, de fapt, stă ascuns ceea ce Dumnezeu a sădit în noi. Conștiința noastră, sufletul nostru. El a fost primit, l-am primit de la Dumnezeu și El se va întoarce la Dumnezeu. Iar sufletul nostru se îmbracă, se hrănește cu tot ceea ce împlinim în această viață. Se numește Duminica Izgonirii lui Adam din Rai. Pentru că de acolo a început totul. Într-un anumit sens, acest moment al izgonirii lui Adam este momentul cel mai cutremurător din istoria întregii lumi. Nu este altul mai înfricoșător pentru om. Nu putem gândi un alt moment în istoria lumii noastre, cu toate greutățile, cu toate suferințele, cu toate necazurile cele mai mari care au trecut în istoria lumii, nu putem gândi ceva mai înfricoșător decât aceasta, și anume izgonirea lui Adam din Rai. Dacă nu credem aceasta, atunci este zadarnică osteneala noastră. Pentru că ea se referă tocmai la acest moment. La momentul în care Adam, care a fost creat de Dumnezeu, cu posibilitatea de a nu muri, care a fost așezat în rai. Ce este? Unde este? Unde a fost? Sau cum a fost raiul? Ne este greu să ne imaginăm.
Autorii Sfintei Scripturii l-au zugrăvit într-un fel care era pe înțelesul omului de atunci și de acum. Dar sigur că el este mai mult decât atât. El nu este o grădină cu flori și cu copaci. Nu poate fi doar atât. Pentru că rațiunea omului, sufletul său, are nevoie de mult mai mult. A fi în preajma lui Dumnezeu. A fi în comunicare directă cu Dumnezeu. De aici pornește înțelegerea Raiului. Când Sfântul Apostol Pavel spune despre sine, la un moment dat, spune, cunosc un om care s-a ridicat până la al treilea cer și care a văzut lucruri care nu pot fi spuse de limba omenească și se referea la sine. El tocmai arată că acest loc în care omul se află în prezența lui Dumnezeu în chip real, nu poate fi descris în cuvinte omenești. Și aceasta deoarece noi înțelegem lumea prin raportare la ceea ce vedem și simțim. Noi pe Dumnezeu însuși L-am numit, L-am descris, ne-am gândit la atributele lui Dumnezeu, făcând comparație cu ceea ce suntem noi. L-am numit pe Dumnezeu că este atot înțelept, gândindu-ne la înțelepciunea noastră. L-am numit că este atot bun, gândindu-ne că este absolutul bunătății pe care noi am putea să o avem. Spunem că este atot milostiv, pentru că ne gândim la felul în care noi suntem milostivi. Dar nici așa nu înseamnă că L-am descris pe Dumnezeu, ci este doar o palidă imagine pe care noi ne-o facem asupra lui Dumnezeu. Pentru că dacă am gândit din cealaltă parte, ceea ce nu putem, pentru că rațiunea noastră este limitată, oricât de larg ar fi orizontul nostru, oricât de multă înțelepciune am avea, oricât de mult am putea să înțelegem această lume, nu am putea să ne imaginăm din perspectiva lui Dumnezeu, pentru că nu o avem. De aceea și Raiul a fost descris prin aceleași cuvinte, ca noi să putem înțelege că acel loc pe care l-a creat Dumnezeu este loc și locul în care l-a așezat pe om era un loc al perfecțiunii. Noi nu putem să înțelegem perfecțiunea. De ce? Pentru că suntem imperfecți. Pentru că odată ce am ieșit din Rai, nouă ni s-a ascuns această taină. Spune autorul cărții Facerea că Dumnezeu a pus la ușa Raiului doi cheruvini cu sabie de foc. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că de fapt a închis orizontul nostru către Rai. Noi nu putem să-l înțelegem. De aceea, cum am putea să înțelegem locul sau șederea lui Adam în Rai? Cum am putea să înțelegem ce a trăit Adam în Rai în prezența lui Dumnezeu, când comunica față către față? Și care era statura lui? Pentru că ni se mai spune în Cartea Facerii că după ce Adam a fost izgonit, zice, Dumnezeu i-a dat îmbrăcăminte din piele. Putem să înțelegem, așa cum tâlcuiesc mulți părinți, că Adam în Rai nu era cu trup asemenea nouă, ci era un trup care era destinat nemuririi. Era un trup asemănător cu trupul Mântuitorului Iisus Hristos de după ce a înviat din morți. Un trup care este compatibil cu prezența lui Dumnezeu în lumea nevăzută, în lumea nemuritoare. Iar acest trup al lui Adam, care este mult mai apropiat de suflet, pentru că Dumnezeu când a suflat asupra lui, El l-a creat din țărână, dar când a suflat asupra lui, El a preschimbat țărâna în haină de lumină. Pentru că omul se împărtășea de Dumnezeu și avea haină de lumină. El nu avea haină de piele. Nu era supus afectelor și slăbiciunilor firii umane, biologice. Și de aceea Adam era în posibilitatea, cum spune fericitul Augustin, de a nu muri. Dacă ar fi să ascultat de Dumnezeu, el s-ar fi întărit în haina aceasta de lumină și ar fi trăit veșnic în prezența lui Dumnezeu.
Iar fericirea pe care o avea Adam nu este asemănătoare fericirii noastre. Că și aici noi spunem fericirea veșnică și dorim ca Dumnezeu să ne așeze în veșnica fericire, care este raiul. Dar cum să înțelegem aceasta? Când pentru noi fericirea este un concept aproape abstract. Oricât de mult am încercat, sunt multe locuri și găsim în literatură multe feluri de a identifica fericirea. Ce înseamnă fericirea? Dar ea este de asemenea gândită după natura noastră imperfectă, după natura noastră căzută. Și atunci nu putem să gândim fericirea la modul în care Adam este fericit. Era fericit în prezența lui Dumnezeu. Este altceva, este o altă perspectivă, pe care o avea dintr-un loc care nu seamănă cu niciun loc de aici, de pe pământ. Putem să ne imaginăm, cum spune Părintele Serafim Roze, că această grădină frumoasă în care l-a așezat Dumnezeu pe Adam, putem să imaginăm că era aici pe pământ. Dar atunci ar trebui să gândim că pământul era altfel. Și că Dumnezeu a creat lumea altfel. Că s-a petrecut ceva, odată cu căderea omului, care a alterat nu doar natura umană, firea umană, ci în solidaritate cu omul, așa cum citim în Cartea Facerii, natura întreagă a decăzut, în sensul în care s-a supus stricăciunii. Și spune Mântuitorul Hristos că în veacul din urmă va fi un cer nou și un pământ nou. Și de aici putem înțelege că acest cer nou și pământ nou este de fapt restaurarea Universului întreg în felul în care a fost creat de Dumnezeu. Pentru că nu ne putem închipui că toate cataclismele, toată nefericirea care se naște dintr-o natură zbuciumată, poate fi opera lui Dumnezeu. Ea este alterată în solidaritate cu omul. Așa înțeleg părinții. Și ea se va restaura de asemenea în solidaritate cu omul. Pentru că Dumnezeu este puternic dincolo de închipuirea noastră. Dacă în providența divină Universul întreg este întreținut prin mecanismele și legile sădite în el, cum noi avem sădit în noi, un mecanism în urma căruia funcționăm și care este sădit de cineva dincolo de om, că nu omul s-a creat pe sine, așa cum am vrea să ne imaginăm. La fel și Universul întreg este creat de cineva de dincolo de el, care integrează natura, materia este integrată în Împărăția lui Dumnezeu. Și nu este Dumnezeu dincolo de materie, ci materia este integrată în el. Și ea va fi restaurată, după cuvântul Scripturii, în vremea din urmă, odată cu omul. Așadar, frați credincioși, Duminica Izgonirii lui Adam din Rai înseamnă Duminica Izgonirii din această stare a prezenței reale a lui Dumnezeu, față către față, într-un loc din afară, în starea de din afară. Iar acest din afară, unde a fost alungat Adam, deodată vedem din Cartea Facerii că este altceva. Este o altă lume. Este o lume care nu mai are rod în ea, ci rodul este urmarea muncii a ostenerii, din care putem să înțelegem că de atunci a început un ciclu natural în lumea întreagă. De fapt, de atunci a început timpul. Timpul nu a început din creație, ci din momentul căderii. Pentru că nu știm cât a trăit Adam în Rai. Și nici nu este relevant acest lucru. Pentru că în Rai nu putem vorbi de un timp pe care l-a petrecut Adam. Așa cum prezentul veșnic în care se află Dumnezeu nu poate să fie supus timpului. Noi gândim în mod linear, pentru că noi ne naștem în cronologia timpului care este, sub care suntem rob și a spațiului care ne îngrădește, și atunci noi gândim lumea întreagă în aceste limite ale rațiunii.
Dar existența lui Adam în rai și prezența lui Dumnezeu veșnică nu poate fi încadrată în acest sistem în care noi gândim lumea. Și de aceea socotim că odată cu căderea omului a început și curgerea timpului în sensul în care o înțelegem noi acum. Și aș vrea să pătrundem cu mintea în acest adevăr. De ce? Pentru că noi, toată osteniala noastră, este să ne întoarcem acolo de unde am plecat. Mai întâi să înțelegem ce este acest lucru. Ce este raiul și ce este iadul. Să înțelegem starea omului în prezența lui Dumnezeu. Dacă ne uităm, spre exemplu, la Sfinții care au avut această înțelegere și care nu vine în urma unui studiu îndelungat sau în urma studierii cărților, ci aceasta este doar parte a acestui proces. Și de multe ori chiar nu este nevoie de el. Pentru că este o altfel de înțelegere. Și ea vine din a trăi acest act. Așa cum viața, spre exemplu, dragostea, iubirea, bunătatea, milostenia, nu pot fi înțelese din studiu atâta timp cât nu le trăiești, cât nu le practici. Abia atunci înțelegi ce înseamnă, de fapt, a fi milostiv, ce înseamnă a fi bun. Și nu din citirea unor cărți. Cu mult mai mult este înțelegerea a ceea ce înseamnă să trăiești în prezența lui Dumnezeu. Și acest lucru l-au făcut Sfinții care au avut această înțelegere. Și de aceea pentru ei, chiar dacă au trăit acum 1000 de ani, 1500 de ani, sau și mai bine, ei trăiesc într-un prezent veșnic. Noi ne rugăm lor astăzi, după aproape 2000 de ani, acelor care au trăit în vremea Mântuitorului Hristos, ne rugăm lor că sunt vii și prezenți în viața noastră. De așa îi simțim. Și ei sunt prezenți în viața noastră. Pentru că ei au trecut dincolo de granițele timpului care ne robește. Așa spune Apostolul Pavel. Așadar, izgonirea lui Adam din rai este un eveniment cutremurător pentru natura umană. Pentru noi toți. Noi toți suntem tributari lui Adam. Pentru că din el ne tragem. Așa spune Apostolul Pavel. Iar Hristos este noul Adam, care vine și ne arată cum să restaurăm natura noastră. Cum să redevină compatibilă cu Împărăția lui Dumnezeu. Și acesta este procesul mântuirii. Iar căderea lui Adam din rai a provenit mai întâi din mândria de a fi asemenea lui Dumnezeu. Mândrie, sigur, venind din urma ispitei celui rău, dar deopotrivă și din slăbiciunea omului, care a fost înzestrat cu libertate absolută. Ca și Sfinții Îngeri, și omul a fost înzestrat cu libertatea de a crede sau a nu crede, de a accepta sau a nu accepta. Sigur, felul în care s-a petrecut aceasta este descris în Cartea Facerii foarte prozaic, în câteva cuvinte. Dar el este mult mai profund. El ține de natura noastră intimă. Și ca să-l înțelegem mai bine, ar trebui să ne uităm înăuntrul nostru. Nu să ne uităm la cuvinte. Să ne uităm cum cădem noi. Mulți se întreabă și spun, au și acuzat, în multe feluri, de-a lungul istoriei, de ce Dumnezeu l-a creat pe Adam cu această posibilitate de a cădea? De ce nu l-a oprit din cădere? Dar dacă ne uităm înăuntru nostru, vedem că felul în care noi cădem este foarte asemănător cu ceea ce a trăit Adam. Pentru că mulți vrem să facem binele, cum spunea Apostolul Pavel, și nu facem decât rău. Iar acest conflict dintre voința noastră bună, este dorința noastră de a face binele, și slăbiciunea și căderea noastră îl simțim în noi. Vedem în noi cum se petrec aceste lucruri.
Și atunci înțelegem poate mai bine căderea lui Adam. Înțelegem mai bine în ce fel omul nu a răspuns chemării pe care i-a făcut-o Dumnezeu în ascultare față de El. Însă Dumnezeu nu l-a lăsat pe om. Așa ne spune Biserica și ne spune toți părinții. Nu l-a lăsat pe om în cădere, ci încă de la început. I-a făgăduit că va fi restaurat. Și nu oricum, ci dinăuntru firii sale. Adică prin cel care se va naște din femeie, el va zdrobi capul șarpelui. Cum vedem chiar în începutul Sfintei Scripturi, prima profeție mesianică. Deci Adam, revenind, Adam a avut această ispită în sine care s-a concretizat în mâncarea din fructul pe care l-a oprit Dumnezeu. Dumnezeu a spus să nu mănânce din pomul cunoștinței binelui și a răului. Sigur, nu știm ce fruct era, nu știm ce pom era, nu știm ce înseamnă aceasta. Sunt multe interpretări, dar n-am să intru acum în această taină. Și aș vrea să înțelegem doar acest lucru. Că lui Adam i s-a dat o poruncă care întruchipa în ea toată legea morală. Așa spun toți părinții bisericii. Porunca de a nu mânca avea în ea toată legea morală. Pentru că de altfel, în raiul în care l-a așezat Dumnezeu, nu era nevoie de altceva. Era nevoie de ascultare față de Dumnezeu. De ce? Pentru că în această ascultare față de Dumnezeu se împlinea omul până la măsura desăvârșirii și a nemuririi. Și Adam nu a ascultat de această poruncă și atunci a fost izgonit din rai. De aceea, una din măsurile cele mai aproape din la începutul existenței omului a fost aceea de a posti. De a se ruga și de a posti ca un semn de ascultare sau de reascultare față de Dumnezeu. Întâlnim postul încă de la începutul existenței omului, așa cum este descris în Sfânta Scriptură. El a fost reglementat în vremea lui Moise ca lege. De ce? Pentru că înfrângerea firii noastre umane se face pornind tocmai de la bază, de la fundamentele ei. Fundamentul nostru este, sau modul în care noi trăim, este să ne hrănim și ca astfel să putem trăi. Înfrângerea firii se face de acolo. Că nu înțelegem aceasta, sigur, ține, repet, de felul în care noi astăzi gândim lumea în care trăim. Dar dacă ne uităm la ceea ce înseamnă omul biologic, dar și omul duhovnicesc sau sufletul lui, vom vedea că de aici pornește. De la satisfacerea sau împlinirea nevoilor noastre primare, putem să urcăm până la împlinirea nevoilor noastre duhovnicești, până la unirea cu Dumnezeu. Fără excepție, toți Sfinții și Părinții Bisericii noastre au practicat postul, au practicat înfrânarea, au practicat asceza. Pentru că au înțeles acest lucru. Sigur că noi astăzi ne punem tot felul de întrebări. De ce? Că suntem o fire neînfrânată. Trăim într-o lume neînfrânată. Nu mai avem opreliște aproape pentru nimic. Ne-am creat un sistem care să ne permite să facem aproape orice. Și de aceea când ne spune cineva că ar trebui să ne înfrânăm, mi se pare ilogic în această lume. Cum să ne înfrânăm când suntem liberi? Când am luptat, ne-am străduit să ajungem liberi. Dar această libertate pe care o avem contravine tocmai naturii noastre primare. Pentru că ea ne aduce din nou în punctul în care a fost Adam atunci izgonit din rai. El a fost izgonit pentru că a vrut să fie liber de Dumnezeu. Când i-a spus diavolul sub forma șarpelui că dacă veți mânca, veți fi asemenea lui Dumnezeu. Lor li s-a părut că aceasta ar fi ruperea ascultării față de Dumnezeu, când vor fi la fel ca El. Iar această stare este ispita și a acestui veac. Nu a fost veac în istoria lumii în care omul să nu fie ispitit tocmai din acest
prin acest fel, în acela de a fi liber să facă ce vrea, să fie liber de constrângerea, sau de ascultarea față de Dumnezeu, sau ascultarea față de oricine altcineva. Iar în libertatea lui a socotit atât de mult că trebuie să o aibă încât nu a avut, nu s-a uitat la nimic care îi stătea în cale. Și așa au pornit conflictele și războaiele care continuă și până acum. Pentru că omul vrea să fie liber. Și libertatea lui îl ucide pe celălalt care îi stă în cale, îi se pare că îi îngrădește libertatea. De aceea înfrânarea este prima cale, ar spune calea primară. Mântuitorul când vorbește despre situațiile cele mai grele, când tânărul acela era stăpânit de Duhul Celor, spune că acest neam de demon nu este decât numai cu rugăciune și cu post. Arătând că numai postul care înfrânează firea umană îl face pe om să se tragă înapoi din această ispită a libertății și să asculte din nou de Dumnezeu. Iar acest fel de a împlini sau de a reajunge în rai a fost de multe ori gândit foarte greșit. Pentru că mulți au socotit că postul a devine o obligație, dar au uitat unde trebuie să ajungă cu postul. De aceea Biserica ne pune această duminică la începutul postului. Pentru că trebuie să ajungem înapoi în raiul de unde a fost izgonit Adam. Nu pentru altceva postim, nu pentru altceva ne înfrânăm sau depunem asceză, ci pentru ca să ajungem înapoi în rai. Dacă postim ca să plăcem oamenilor, cum făceau fariseii, spune Mântuitorul, și-au luat plata lor. Dacă postim fără să devenim mai buni, adică fără să ne îmbunătățim natura noastră, fără să iertăm pe celălalt, fără să fim buni cu celălalt, fără să ne dezlipim inima de cele ale lumii și să ne unim de cele ale lui Dumnezeu, atunci postul nostru este formal. Isaia, în Vechiul Testament, în capitolul 58, pe care v-aș îndemna să-l citiți ca un motou pentru acest post. Capitolul 58 este o adevărată față sau marcă a postului, așa cum ar trebui să fie. Isaia ceartă pe cei din vremea lui care instituiseră postul așa cum avem și noi, într-o perioadă foarte fixă de-a lungul anului pentru anumite evenimente. Și mai apoi strigau la Dumnezeu și spuneau: Doamne, am postit, de ce nu ne auzi? Pentru că Isaia a venit profet în vremea în care poporul era în pericol și a și fost biruit de asirieni și a și dispărut regatul de nord. Și poporul striga către Dumnezeu: am postit, am împlinit toate regulile, de ce nu ne asculți? Și Isaia povestește în acest capitol de ce Dumnezeu nu-i ascultă. De ce acest post este formal. Pentru că ei continuau, deși țineau postul, continuau să asuprească pe cel rău, să asuprească pe văduve, să săvârșească nedreptatea, să nu se îngrijească de cel flămând, să nu se îngrijească de cel sărac sau aflat în nevoie. Și Isaia spune așa, că dacă nu veți face aceste lucruri, postul vostru nu are nicio valoare. Că Dumnezeu acest fel de post dorește. Adică dorește un post care să transforme inima. Să preschimbe inima dintr-una nedreaptă într-una dreaptă. Să-l facă pe om să fie mai bun, mai milostiv, mai aproape de cel de lângă el. Cu alte cuvinte, să schimbe natura noastră ca să reajungem în rai. De aceea, frați credincioși, aș vrea să reflectăm la acest eveniment cutremurător din istoria lumii și a noastră. Pentru că este istoria noastră. Noi suntem solidari cu umanitatea întreagă. Aș vrea să reflectăm la aceasta acum când intrăm în post. De ce postim? De ce dorim să ne înfrânăm? Oare doar pentru că aceasta este rânduiala Bisericii? Aceasta este rânduiala noastră de creștini? Dacă facem aceasta numai ca să împlinim o tradiție, mai bine nu am face. Pentru că și spune Isaia, spre exemplu, zice că acest fel de post este mai dăunător decât dacă nu l-am face. Sfântul Ioan Casian spune că postul care nu aduce mai bine, nu îl schimbă pe el, nu îl face mai bun, este dăunător.
Pentru că El atacă în firea umană. Frați credincioși, aș vrea să reflectăm la acest lucru. Sunt foarte multe exemple. Nu avem acum timp să le descriem, dar vom încerca această săptămână, prima din post, săptămâna Canonului Celui Mare, vom încerca să punctăm pas cu pas pe toți cei care în Vechiul Testament, până la venirea Mântuitorului Hristos și mai apoi Mântuitorul Hristos, cum au înțeles postul. De ce postul pentru ei era criticat, dar în același timp de ce era practicat de către toți cei care se apropiau de Dumnezeu. Mântuitorul însuși, deși și el condamnă acest fel de post formal pe care îl făceau fariseii, atunci când aruncă asupra lor cele mai grele cuvinte, el însuși a postit 40 de zile și 40 de nopți, aflându-se în confruntare natura lui umană cu cel de rău. Și aș vrea să înțelegem în această săptămână și de-a lungul postului că aceasta este singura cale. Nu există o altă cale. Înfrânarea este singura cale în care, îmbinând rugăciunea și postul, putem să ajungem mai aproape de Dumnezeu. Și putem să ajungem la o înțelegere corectă a ceea ce înseamnă Împărăția lui Dumnezeu și viața veșnică. Să rugăm deci pe Mântuitorul Hristos să ne dea puterea și înțelepciunea de a înțelege mai bine ce înseamnă postul, ce înseamnă Împărăția lui Dumnezeu, din care Adam a fost izgonit, dar în care Mântuitorul Hristos a readus pe toți cei care din veac așteptau mântuirea și ne-a făgăduit-o și nouă, prin garanția învierii Lui, ca să fim înapoi în locul în care fericirea cu adevărat este veșnică în Împărăția lui Dumnezeu. Amin.